Biserica Sfântul Ciprian Zlătari din București îmbracă zilele acestea haine de sărbătoare. În ajunul hramului locașului de cult, sute de credincioși au stat la rând pentru a se închina la moaștele Sfântului Ciprian. Racla a fost scoasă în procesiune din biserică și a fost așezată sub un baldachin în apropiere. Am intrat în bucuria propriu-zisă a sărbătorii Sfinților Ciprian și Iustina și așa cum facem an de an și acum am celebrat procesiunea de aducere a moaștelor Sfântului Ciprian, mâna dreaptă a Sfântului Ciprian care se află aici la noi la biserică, din naosul bisericii în exterior. Este o vreme plăcută acum și vom continua până seara târziu pentru că aceste momente de slujire, de rugăciune și de priveghere ne apropie mai mult de lumina Sfinților. Pentru noi, pentru cei de la Biserica Zlătar, desigur că este dintr-o dată un moment de slavă adusă lui Dumnezeu, care este minunat întru Sfinții Săi. În același timp, un moment în care unim evlavia pentru Maica Domnului, deci cultul pe care Maica Domnului l-are la această biserică și cultul pe care Maica Domnului l-are în toată Ortodoxia, pentru că luna octombrie începe cu sărbătoarea acoperământului Maicii Domnului și continuă la noi aici la biserică cu sărbătoarea Sfinților Ciprian și Iustina. De unde veniți? Din parohia Iconei. Vin în fiecare an la Sfinții Ciprian și Iustina. Sunt gravnic ajutători, binefăcători. De câți ani faceți acest pelerinaj? Vă mai amintiți? Nu, de mulți. Da. Cred că veneam și în studenție. Da. Deci de foarte mulți ani. Vă imaginați, da, sunt foarte mulți. Dar sunt fericită că am ajuns și anul acesta. La pelerinaj vin în ultimii ani, dar veneam în tinerețe aici, că eram mai aproape de Sfânta Biserică. Sunteți aici din București, nu? Din București. Ce i-ați cerut Sfântului Ciprian în aceste momente? Să mă apere pe mine și familia mea de cele rele. Putem să spunem că este cel care l-a urmat pe Hristos și prin jertfa sa este un model pentru noi. El care a fost un vrăjitor la viața lui și a dat seama de credința în Hristos și a dat seama că prin Hristos dobândește viața de apoi, da? Împărăția cerurilor la care și noi aspirăm și de aceea urmând calea lui Hristos, Părintele Ciprian rămâne un model pentru noi, cei care venim astăzi să-i cinstim moaștele. Mâna dreaptă a Sfântului Ciprian se află în Biserica Zlătari de aproape 200 de ani.